Vă arăt ce am luat din târg cu doar 100 de lei în 2026. Samsung Galaxy Note 1, am dat 20 de lei pe el, încă nu pornește, s-ar putea să fie bateria stricată, dar o să-l testez mai târziu când o să-i cumpăr o baterie nouă. Samsung Galaxy S5 Mini cu husa originală, funcțional 100%, pornește, n-are absolut nicio problemă, are doar folia de sticlă crăpată, dar nu este nicio problemă, aia se dă jos, 30 de lei. Galaxy S6 Edge cu doar 5 lei, nu este funcțional, are display-ul spart, aparent nu e nicio problemă, este direct doar de colecție, 5 lei. Un iPhone 5 luat de pe pătură, frumos, elegant, cu 5 lei, telefonul se aprinde, nu are baterie acum, dar l-am deschis și are cod de taste care se scoate foarte ușor. Jujuc, am prins telefoanele astea două, BlackBerry 8800 și BlackBerry 9000 cu doar 30 de lei, funcționale amândouă, ăsta se deschide, o să vorbim despre el într-un video următor și lui ăsta îi trebuie baterie, se deschide, îmi arată LED-ul de încărcare, dar trebuie să-i schimb bateria. Surpriza serii că n-am putut să mă abțin să nu-l iau a fost acest telefon de la Vodafone ediția Twilight, deci foarte Caterin că n-am putut să mă abțin să nu-l iau. Am dat și pe ăsta 10 lei, tot așa după păturică, elegant, frumos cât de cât. O să revin cu un videoclip în care o să vorbesc mai detaliat despre toate telefoanele pe care le-am luat. Mulțumesc!